unde ai învățat, fratele meu, să faci de asta? De mic autodidact am învățat singur. Asta e liceu sau ce? Nu, aici nu, parcă nu știi ce e. Autodidact. Ba, da, făceam pe prostul, cum să nu știu ce ești, de bun? Eu mă miram. Ce ai, mă, ești de bun? Cum să nu știu? Și ce, Da. câți ani ai? 28, dar pe lângă asta sunt și dansator, nu știu câți ani data trecută. LOL! Mă tuns și mă vopsit după. Ia facem. Ia mă. La spate! Bă, Meditați. frate, tu și să zici de-alea cum ziceau ăia la Radio România Express cu Dunărea Calafat 80 cm de aia, știi să zici? 85? Ia zi. Nu, zi Cernavodă, 35 de grade, hai. Cernavodă 35 de grade. În français! Conacu. Conacu. Sunt eu, intră mami în cameră, ce faci? Stau pe Discord, cine? Eu și 7 băieți! Bună! Bună! Ăsta e la Bagiu, după cum ți-a zis. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they. Bravo! Tu cu ce te ocupi? Sunt zidar, zugraf, aianțar și bucătar. Și lăutar. Și lăutar. Cu ce cânti? Cu chitara? Chitara. Bravo, moșule. Și îți merge bine? Nu. 7-8. Nu știu, m-ai luat așa, prin surprindere, mă aștept să fie o întrebare de cultură generală. Hai zi, Adică, gen, 7-8. mă blochez. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god, stop you fucking lying. Ce faci, mami, de mâncare? Ciorbă de perișoare. Și câte perișoare ai pus, mami? 83. Numai 83 de perișoare! Ce viață e asta? Ajung acolo, nu mai știu unde am lansat mașina direct. Am băgat-o pe handicapați direct. Dar nu stai pe nimic, nu? Pe Twix. What the fuck you, yeah, you.